Chiar în dimineața anunții sale, Iri se documentează. Urmărește la televizor un reportaj despre înmulțirea lăcustelor. Da. Ce faci? Bine. Dar cine la telefon? Eu. Monica. Da, zi. Vrei să urci un pic până sus? Dragă, am probleme cu hernia, cu umoară, de-abia m-am așezat în pat. Lasă-mă aici. Te rog, am niște probleme cu rochia. Ia, stai așa, că suntem toată ziua în direct la televizor. Hai, te văd, zi. Nu ți se pare că rochia asta respiră? Ce face? Respiră, uite aici, în stânga, nu ți se pare? Rochia? Da, și plus că această rochie mă etufează. De ce? Mă strânge la gât. Păi tai-o, dragă. Da. Ce faci acum? Mă uit la televizor. La ce? La un documentar La ce documentar? despre lăcuste. Apropo de lăcuste, nu vrei să dai puțin la mine? E mai bine așa? Ce ai făcut acolo? N-am făcut nimic, am aranjat doar cristalele Swarovski în ordinea zodilor. Uite, vezi? Ce ai făcut? Capricornul, peștii, racii. Dacă tu nu-ți dai seama ce înseamnă asta, tu nu-ți dai seama ce ai făcut, pe ce o să spună domnul Swarovski? Iri, am sunat și am vorbit cu doamna Swarovski. Nu e nicio problemă. Cu toate că stau la răcoare, cămătarii sunt foarte ocupați. Ei sunt responsabili cu divertismentul de la nunta columbenilor. Vezi, băiețile, deci mi-am plăcut mie toată viața muzica. Toată viața am fost un megaloman. Mie îmi spui, cum ai adus-o tu pe Shakira aia la Timișoara? Nu vrea să vină, căci că n-are securitate, n-are pătrat. Mi-am zis la telefon, te quiero mucho. Am și muiat-o. Auzi, băinuțule, cred că fetele astea o să spargă nunta lui Columbeanu în două. Auzi, mă, de ce ești băuaie cu șorici? Eu de ce? De ce? Câte fete avea trupa asta, mă, n-avea 3 fete. Uite, Da? una, două, Așa. 3. Pentru zile negre. Hai, Hai, Rodico, hai, tatu, dă-te de acolo, hai. Hai, la repetiție, dă-te mă mai încolo, mă. La repetiție, pe aia la nuntă, la băiatul ăla și cu banii. Ia uite. La Cotroceni, Băsescu tocmai a terminat o altă ședință fără Elena Udrea. Dacă mai întârzi o singură dată la ședință, îți rup și cealaltă mână, Elena. Vă rog să mă iertați, domnule președinte. Marș în birou. Ai văzut, măi, asta înseamnă un președinte adevărat. Când e nevoie, taie în carne vie.
de distracție. Ali îl bagă în ședință pe Bănel. Bănele, ia vină, băi, Bănel, Jardel, că vreau eu să am o ședință cu tine să discutăm noi doi ceva. Adică vreau eu să discutăm noi doi ceva. Stai, bre, că mă antrenez. Băi, vină, bă, coace, că nu spun eu să avem o discuție aici. Ia spune tu dacă știi cine stă de vorbă acum. Adică, vezi, Doamne, cine stă de vorbă acum. Da, bre, un războinic aluminic și un ucenic. Nu, bă, acum stă de vorbă un oier și un țigan. Adică cum era Mihai Viteazul banul Craiovei, așa tu ești Bănelul lui Steaua. Adică, Bănel, tu mi-aduci mie bani și eu îți dau ție banul. Bă, știi ce am auzit eu? Eu am auzit ca seară că tu noaptea nu te vezi, tu noaptea nu te vezi. Dar mi-a zis Bărădescu că te-a văzut pe Podul Grand noaptea, ieri noapte te-a văzut. Ce făceai tu pe Podul Grand? Făceam rodajul la mașină, bre, că mi-am luat mașină, nu știi. Băi, dacă vrei să faci rodajul la mașină, uite pista asta care am construit-o eu, am dat eu $1.000.000 și am făcut pista asta pentru Tăricianu și pentru Fisu să facă ei karting aici, îți iei mașina și faci rodajul pe aici, tu. Nu Gata, te duci tu bre. la George Copus acolo. Gata, bre, nu mai fac, gata. Băi, dar știi ce am auzit eu? Știi ce am mai auzit eu? Eu am auzit că tu, după ce termini tot antrenamentul, te duci tu în vestiar acolo. Ce ți-ai zis tu, Bănel Nicoliță? Îmi dă Becali bani, ia să limit eu pe Gigi Becali. Eu vreau Nu acum e, să bre, limit. ai, bre, nu. Deci asta a zis Boștină cu dică și cu ghioane, da? Deci când era în cantonament, căci că să râdă. Băi, deci iată asta e. aici, 10.000 Deci veniți de la mine întotdeauna, bre. dolari. Deci veniți la mine Ia întotdeauna. $10.000 să te aud eu cum îi miți tu pe mine, adică pe Gigi Becali. Adică să mă aud eu așa un pic cum îi miți Deci tu nu pe mine. pot, bre, pe bune, deci nu pot. Deci ea mi-a spus mie în cap. Băi, Bănele, mai ia $10.000 să te văd eu aici cum îi miți tu pe mine, adică cum îi miți tu pe mine, Gigi Becali. Băi, eu le-am făcut eu caselor, lăsat-o Gigi Becali. Păi nu le-am făcut Păi eu nu le-am casele făcut, alea. dar le-am făcut casele în Gigi Becali și ei acum, că să recunoscători că sunt ca un tată Păi pentru de ei. ce să nu Păi fie dar nu recunoscători? sunt, dar Că nu le-am un tată dat eu pentru bani casele, acolo ca să facă casele după inundații. Că eu urs, Așa, eu Gigi urs Becali. războinicul Păi nu luminii. le-am făcut eu. Eu acum aici, că sunt recunoscători, adică ei sunt recunoscători Păi pentru să mine. fie recunoscători că le-am dat bani Să acolo, eu le-am zică, dat bani la lăsat toți. vulturul Becali. Păi de ce să nu zică vulturul Becali? Să lase vulturul simplu, că lumea o să știe că e vulturul Becali. Gata, bre, asta e. Hai, dă-i drumul la antrenament, că de-aia îți dau bani. Ia-ți cașcavalul și dă-i drumul la antrenament. Băi, ia veniți voi coace. Luați-l și pe Bărădescu cu voi, să fie arbitru, să văd eu aici un K1 aici. Că de-aia vă plătesc în dolari, da? Să vină Bărădescu să faceți aici un K1, ca să văd și eu așa cum se luptă K1-ul ăsta. Monica este la un pas de a-și vedea visul cu ochii. Dacă totul decurge bine, în câteva clipe, averea lui Iri va fi la picioarele ei. Iubiți credincioși, iubiții mei credincioși, ne-am adunat astăzi cu toții la ceas de mare sărbătoare să fim martorii cununiei acestor doi tineri foarte frumoși. Una din tainele Bisericii Ortodoxe Române și a Bisericii Române în general e taina cununiei. Mă uit la acești frumoși tineri și nu știu ce să mai zic. Au mai fost niște tineri înainte. Numai când îi privesc, vorbele parcă îmi rămân în gât, glasul îmi tremură de emoție, gândul parcă mă zăpăcește. Mă uit la acești frumoși tineri aflați în floarea vârstei. Părinte, Da, fiule. hai să băgăm varianta scurtă. Se grăbește lumea să ajungă la șpriț. Dă și noi o petrecere, facem... Așa cum spunea și Matei, în 2:12, vorba lungă, sărăcia omului. Biserica română încurajează căsătoria între persoane de sex opus. Scuzați-mă. Da. Cât? 1.000 de euro? Din ce are mașina? A, nu, doamne, scump. Păi eu cu cât o vând? Bine, hai că sunt unântă, pa. Așa cum spuneam, dacă cineva se opune căsătoriei, să spună acum sau să tacă pe vecie. Băi, B49, Iri! Repede, mă! Calașnicoavele alea, da. Dă. Hai, părinte. Da, e bine. Hai, părinte. Se cunună roaba lui Dumnezeu, Monica, cu robul Dumnezeu, Irinel, în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin.
se cunună robul Dumnezeu Irinel cu roba lui Dumnezeu Monica în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Da. Ce-a făcut? A înghițit proteza în post? Păi de unde să știu, doamna, dacă îi dă dulce sau nu? Ia uite, eu sunt în nuntă acum. Așadar, acestea fiind zise, vă declar căsătoriți. Puteți săruta mireasa. Dumneavoastră, da. Aleluia! Love me tender, love me true, never let me go, 'cause you make my dreams fulfill, and I always will. Ștefan s-a îmbrăcat în Elvis ca să-i facă o surpriză zeiței surprizelor. Love me tender. În ultima vreme nu s-au înțeles prea bine, iar presa scrie chiar că a bătut-o. Stai, în primul rând că este treaba mea și fac intimități și în al doilea rând nu e adevărat, Nica. Andreea, vino încoace. Nu. Andreea, vino încoace. Nu. Andreea, vino încoace, vino încoace, vino la mine, vino la mine, strângem în brațe, strângem în brațe, am nevoie de tine, hei, ai nu fi supărată fără rost, nu fi supărată fără rost, nu fi supărată fără rost. Să știi că mama, să știi că măta și ea te place, și ea te place. Gina vecina, plânge și tace. Hei, ai nu fi supărată fără rost, nu fi supărată fără rost, nu fi supărată fără rost. Nu știu ce-a fost în capul meu atunci, ți-am dat o palmă ca să nu mai plângi. Erai nervoasă, cum e și firesc, cu toate astea te iubesc, femeie. Ai falsat. Nu. Îți bagi joc de mine, muzica e falsat. Nu, n-am falsat eu. Ai falsat. N-am falsat eu. Voi doi tăceți, el cântă. Cu toate astea te iubesc, femeie. N-a falsat el, tu ai falsat. Ai falsat. Te cunosc de ani de zile, uite-te în ochii mei și spune că n-ai falsat tu. Spune că n-ai falsat tu. N-am falsat eu. Nu a falsat el. Ștefane, m-am gândit mult, foarte mult, acum, aici, astăzi, m-am hotărât să-ți fac o surpriză. Știu că îți dorești asta de foarte mult timp și iată că a sosit momentul. Ștefane, Andreea vrea să-i facă un copil lui Bănică. Copilul Bănică, oh, yeah. Poți să dați și mie imnul ăla de la Champions League pe telefon, frate? Păi, bă, bănele! Păi ce faci, băi, bănele, aici? Ce faceți voi aici? Curvăsărie? Păi ce sunteți voi, băi, gay, de-aia, gay-ișe de-alea? Vestiarul echipei Steaua ne-a băgat $1 milion, a pus grafiti, a pus lampriuri și voi faceți curvăsăraie aici? Voi faceți curvăsăraie? Păi dacă vrei să faci curvăsăraie, gay-șerisme de-astea, ia $10.000 și du-te la Marriott și fă curvăsăraie cât o vrei tu. Stai, bre, că îmi luam ceva din geantă. De ce nu zici că vrei să-ți iei ceva din geantă? Păi, dar atunci ia ceva din geantă.
Dar stai, mă, că mi-a dat mie, mă, dar stai, mă, băi! Gigi! Și acum, Iri, propun să strângem darul. Dar înainte de asta, aș vrea să vă prezint prima mea surpriză pentru Iri. Oana? C'est dur être bébé. Te rugasem prin spate, Oana. Așa că acum, să știți, veți da bani pentru 3 persoane, nu pentru 2. Și acum, Iri, pentru tine cea de-a doua surpriză, fetelor. O să fii micuț cu burtă și campion. Uite de pildă Napoleon. Nu știm dacă a fost scurt în sensul financiar, dar pentru noi e destul. Așa că nu vrem ca proastele la facultate, vrem toate la Iri. Iri are de toate, vrem să fim în reviste, vrem să le realizăm loc și bacul dacă ne enervăm. Vrem și noi la Iri, vrem și noi cu Iri. Iri vrem să ne adore aproximativ majore și nu trebuie să știm nimic, trebuie să creștem doar un pic. Fată? Ce fată? Teoretic? Corect. Băiețică, mai tragem o dublă că Ștefani ne-a odihnit. Ștefani? Da. Te rog foarte mult, ai grijă la expresii feții. Băiețică, mai tragem o dublă că Ștefani ne-a odihnit. Ștefani? Da. Te rog foarte mult, ai grijă la expresiile feții. Te vreau curajos, vesel, destoinic, jucăuș, că vreau să-i fac o surpriză lui Mihail Ardulescu să moare din ciuda, înțeles? Oh, ok. Ce faci tu aici? Decidești Da, bre, că cităm! Aha, decidești Coelho alchimistul. Ia spune Da, tu bre. ce ai înțeles tu de cartea asta lui Coelho, de la alchimistul ăsta. Adică zi tu cu cuvintele tale așa. Ia zi, ce ai înțeles tu? Ca să sintetizez, am înțeles că este vorba de o carte care vorbește despre revelația sinelui. Și ca să sintetizez și puțin mai mult, dacă îmi permiteți, este vorba de faptul că fiecare dintre noi ar trebui să-și caute și să-și trăiască în legenda personală. N-ai înțeles nimic din cartea asta. Deci cartea asta zice de un oier ca mine, Gigi Mecanic, care a plecat el spre Egipt, adică cum a plecat el spre Turcia, dar a făcut o comerț cu blugi și am adus aici, dar a făcut o comerț cu blugi și el acolo își cumpără o mare oază pe piramide pe acolo, cum a cumpărat eu Pipera mult teren la Tifundiar acolo și își construiește ăla Las Vegas-ului, cum a făcut eu biserici și am ajutat pe silistrații. Deci asta scrie asta în carte. Restul e fabulație. Corpul a avut patrachie. Dă cartea coace că ne înțelegim. Hai, gata, dă cartea coace și ne drumul la trenare. Hai, să te mai op aici. Băi, voi ce mai înțelege? Dați-mi drumul ăsta, că de-aia vă dau $1 milion. Toamna se numără banii. Cămătarii își evaluează situația financiară a investiției, adică socotesc câștigul de la nunta columbenilor. Ăștia sunt toți banii care vi-a dat Irinel? Ți-am spus că trebuia să dăm la lei atunci când a venit cu sărămâna la noi? Vă bate joc de mine? De noi? Amândoi? Taci, bă, dracu, în gură, te-a întrebat cineva ceva? Mă rog. Vă rog, spuneți ce ați făcut cu banii ca să nu fiu nevoit să fac lucruri pe care le-aș putea, nu știu, regreta. Băinuțule. Da. Bă, tu vezi ce văd eu? Ce? Bă, de când au astea țâțele așa mare, mă? Așa? Vreați
Înțelegere, fusă. Altfel număr acum, nu? Vă rog să sărutați mireasa. Vrem și noi la Iri, vrem și noi cu Iri. Iri vrem să ne adore, aproximativ majore. Și nu trebuie să știm nimic, trebuie să creștem doar un pic. Cum spuneam, teoretic. Vrem și noi la Iri, vrem și noi cu Iri. Iri vrem să ne adore, aproximativ majore. Și nu trebuie să știm nimic, trebuie să creștem doar un pic. Cum spuneam, teoretic. Vrem și noi la Iri, vrem și noi cu Iri. Iri vrem să ne adore,